Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la altă ediție a emisiunii EduCultura. Pentru astăzi vă propun o emisiune de studio, o emisiune la care o am invitat alături pe doamna profesor pentru învățământ preșcolar, Ramona Tămâian. Bine ai venit, Ramona, la EduCultura. Bine te-am găsit, doamna profesor Natalia. Îți mulțumesc pentru invitație. Trebuie să le spunem telespectatorilor noștri că nu am fost singura invitată pentru această emisiune. A fost invitată și doamna inspector școlar general Hendea Costin Anca Minodora. Da, din păcate, doamna Hendea a declinat invitația mea fără a justifica gestul dumneaei. Pentru mine e un regret faptul că nu avem alături. Știi de ce? În primul rând, pentru că foarte multe lucruri prin dialog se pot soluționa într-un fel. Și era o oportunitate pe care și-a refuzat-o în acest moment. Probabil că în viitor să avem privilegiul să o avem alături. Ramona, eu mi-am dorit să fii astăzi invitată în emisiunea mea, în primul rând pentru că de câțiva ani te urmăresc și ești una dintre persoanele care se luptă cu sistemul, într-o formă sau alta. Ceea ce apreciez la tine este faptul că spui verde lucrurilor în față într-un mod foarte asumat. Adică nu te-ai ascuns niciodată, nu te-ai ascuns sub nume false, sub tot felul de identități mai mult sau mai puțin reale, și ești o persoană pe care lumea în spațiu virtual, că acolo e mediul tău în care te exprimi public, mai mult acolo, da? Lumea te percepe ca fiind, știi cum te percepe? Unii te percep acidă, alții te percep incomodă, alții te percep foarte obiectivă. Eu o să spun acum cum ai fost percepută în inspectorat pe vremea când eram eu. Era spaima și groaza inspectorilor școlari când apăreai în inspectoratul școlar. Dar, deși niciodată public nu și-a asumat nimeni să spună Ramona Tămâian are și dreptate sau are dreptate, pe la colțuri toată lumea și toți inspectorii spuneau: păi dacă lucrurile ar fi făcute chiar foarte bine, femeia asta n-ar avea ce să vorbească. Da. Am înțeles că la inspectoratul școlar petițiile tale s-au înmulțit și că e o mapă consistentă cu petiții. Ce te nemulțumește, Ramona? Care sunt aspectele pe care tu, ca profesionist, pentru că ești profesionistă în educație, faci parte din Corpul Național al Experților în Educație, un for în care nu intră oricine, trebuie să-ți demonstrezi niște competențe, niște experiențe de viață ca să ajungi acolo, da? Ai fost director școlar, ai participat, ți-ai asumat riscul să participi la un concurs de inspector școlar general adjunct la București, pentru care te-ai pregătit, da? Ce te nemulțumește, de fapt, acum, mai recent, să nu o luăm de pe vremea de când ai început cu exprimarea nemulțumirilor? Acum, lucrurile sunt multe și am putea povesti în multe emisiuni. De fapt, printr-o întrebare, mi-ai pus foarte multe întrebări. Și hai să o luăm oarecum pe capitole, da? Așa, să vedem. Ai spus că mă exprim în spațiu public pe Facebook. Da. Acolo te-am văzut eu și te vede cea mai multă lume. Dar în același timp mi-ai spus că știi de niște petiții care există la inspectoratul școlar. Pe care eu nu le-am văzut niciodată, că și acolo au circuitul lor petițiile și sunt anumite persoane care le văd și anumite persoane habar n-au de ele. Că așa e circuitul pe procedură, deci nu că ar fi ceva premeditat în a se ascunde ce ai tu de spus. Acum, ceea ce pot să spun cu cea mai mare sinceritate este că sunt un om direct, sunt un om corect, sunt un om care educ copiii, iar un dascăl care face educația copiilor, cred că ar trebui să, măcar în jurul lui, să facă să se întâmple lucrurile într-un mod corect și legal. Sunt un om care iubesc adevărul,
iubesc dreptatea, iubesc legalitatea lucrurilor și de fiecare dată... Cred că când... și iubești și puterea ta de exprimare liberă. Ții la ea. Absolut. Acum, dacă nu aș avea dreptate sau dacă nu aș vorbi sau ceea ce exprim eu, fie că mă exprim în scris prin anumite sesizări sau petiții sau mă exprim în spațiu public, întotdeauna sunt niște exprimări documentate, bazate pe legislația, care este atât a educației cât și legislația muncii, de exemplu, sau pe faptele care se întâmplă în fiecare zi sau în fiecare an școlar în unitatea noastră școlară sau în mediul educațional maramureșan. Pentru telespectatorii noștri am să fac așa un scurt rezumat al carierei mele. Da? În 2008 am fost numită directorul grădiniței Otilia Cazimir Baia Mare. Am fost director a acestei instituții până în anul 2017. Acum vreau să știi și tu și toți cei care ne privesc că a fost opțiunea mea de a merge de pe scaunul confortabil de director la o grădiniță de un mare renume în 2017 la catedra de educatoare. A fost decizia mea, mi-am asumat-o și da, am eliberat un scaun călduț. Nu mi-a părut rău niciodată. Motivul a fost să las și alte colege de ale mele, mai tinere, ca să-și dovedească competențele manageriale. Nu m-am dus de proastă de pe scaunul de director și la capacitățile pe care le am și la pregătirea pe care o am managerială și mi-asum lucrurile acestea și se pot dovedi, nu m-ar fi putut da jos nimeni de pe acel scaun, oricât ar fi încercat. Ulterior, au venit mai mulți directori pe acest scaun. Prima dintre ei nu a făcut mari valuri, dar după aceea am avut o serie de directori care au început să facă anumite ilegalități. Bineînțeles că n-am putut să nu iau atitudine când am văzut că se întâmplă astfel lucrurile. Și așa a început hora. Bineînțeles că am avut și un domn director. Un domn director care a aplicat o tehnică ciudată. Tehnica de a nu face nimic, nici bune, nici rele. Și asta a adus instituția într-o stare de haos. Motiv pentru care am fost rugată. Când spui haos, scuze-mă că te întrerup, când spui haos, la ce te referi mai exact? Adică n-a funcționat instituția sau lucrurile au curs așa din inerție, pur și simplu, dar fără substrat legal foarte consistent? Păi când nu faci absolut nimic, nu se întâmplă nimic. Nici bune, nici rele, dar o instituție nu poate să meargă făcând nimic. Îți dau un simplu exemplu. Eram în data de 15 iunie și nu știam dacă suntem în concediu sau în activitate. Pe parcursul acestor ani, din ianuarie 2017, mi s-a propus de mai multe ori postul de director de la Cazimir și de fiecare dată l-am refuzat. N-am fost interesată de acest post. Dar știi cum este, Ramona? Să știi că m-am gândit de multe ori la situația de la Cazimir. Adică ai avut grijă să arăți lucrurile mai puțin plăcute din experiența profesională a celor care au ocupat scaunul de director, dar nu ți-ai asumat înapoi scaunul de director. Pentru de ce? Pentru că nu l-am dorit. Pentru că nu ăsta a fost scopul. Că... Deci eu, faptul că am arătat anumite ilegalități care s-au întâmplat acolo, nu au fost cu scopul pentru că îmi doream înapoi funcția. Pentru că eu știu n-am asta. Plecat de pe cea, știu, acea funcție că a dorit cineva. Știu a fost că de ți s-a propus, asta știu. De mai multe ori. Ei, inclusiv în acest an mi s-a propus de mai multe ori, iar în această vară, de către chiar doamna inspector școlar general, doamna Hendea, mi s-a propus, mi-a cerut de două ori, te rog, ajută-mă. În cele din urmă am acceptat. Ajută-mă? Era un ajutor dat inspectorului școlar general sau grădiniței? Păi era un ajutor ca să rezolvăm situația în care era instituția. Fiind o situație... Scuze-mă, a fost dispusă doamna general la niște atitudini comportamentale care
chiar au pus-o un picuț așa în gura celorlalți inspectori din Consiliul de Administrație. Am înțeles că ai ieșit din CEA ca să-ți comunice personal faptul că ai fost numită director la Cazimir. A lăsat pe toți acolo și a ieșit, ceea ce cumva nu prea respectă procedura, știi? Se face un comunicat pe cale oficială. Eu nu știu de unde ai înțeles tu lucrurile acestea, dar eu pot să-ți spun cum au fost lucrurile, pentru că am fost acolo, da? Deci am acceptat pentru o perioadă scurtă de 2 luni de zile pentru un mandat de curățenie. Curățenie însemnând intrarea în legalitate sau demiteri? Intrarea în legalitate. Ok, da. Deci nu am dorit un mandat a la long. Nu mi-am dorit această funcție pe o perioadă mai lungă. Acordul meu a fost pe o perioadă determinată și am spus că împreună vom face ce trebuie făcut în acea instituție școlară. Motiv pentru care am spus, dacă membrii Consiliului de Administrație a Inspectoratului Școlar doresc să-mi pună întrebări, sunt la dispoziția dumnealor. A, de aceea tu erai în inspectorat în timpul ședinței. Da, pentru că eu știam care este realitatea instituției și am știut ce urmează să fac și care sunt următorii pași și atunci am spus, sunt de acord să răspund tuturor întrebărilor. Da, numai că știi, ar fi fost un element de noutate, pentru că numirile se fac prin numire, pur și simplu. Acum s-au făcut prin interviuri, care nu știu dacă nu le-a dat toată lumea, e sub semnul întrebării legalitatea derulărilor. Un dialog deschis cu cărțile pe masă, cu realitatea instituției împreună, nu doar înțeleg cu inspectorul școlar general, ci înțeleg cu toți membrii Consiliului de Administrație a unui inspectorat școlar județean. Și n-a avut nimeni nimic să te întrebe? N-au dorit? Nu. Nu. Înțeleg. Deci asta a fost realitatea. De aceea am fost acolo. Înțeleg. Nici de cum din alt motiv. Doamna Hendea a fost cea care te-a instalat personal, ceea ce a atras oarecum nemulțumirea unei părți din angajații grădiniței. Sunt acele doamne care au tot mers după aceea la inspectoratul școlar, au avut o formă de protest, îmbrăcate în doliu. Să știi că eu le-am lăsat atunci invitația de a veni să spună ce le nemulțumește, dar au spus că preferă să-și facă o acțiune în instanță și să meargă pe cale legală. Și atunci eu nu am mai insistat. Că am simțit că este nevoie de dialog foarte asumat. De aceea, nu pentru spectacol, nu pentru rating, n-am nevoie. Emisiunea are ratingul de care eu sunt mulțumită. Da, continuă. Acum, eu respect fiecare om din țara aceasta și dreptul fiecăruia de a merge îmbrăcat în orice culoare, la orice instituție a statului, individual sau împreună, numai că vezi că atunci când ești angajat într-o instituție a statului, ai un program. Corect. Respect dreptul de a petiționa și de a picheta o instituție a statului, dar după orele de serviciu. Ori atâta timp cât ai un program pe care nu ți-l respecti și mai ai, să zic așa, și curajul să spui, ne putem justifica activitatea deoarece am fost la inspectoratul școlar. Moment în care eu am spus, eu știu că în această instituție unde ești angajat există o condică care se semnează. Și am chiar sunat-o pe doamna Jean și am întrebat-o, nu vă supărați, există o condică pentru grădinița Otilia Cazimir la inspectoratul școlar? Ca ce, să știu ce și eu. Ce ți-a răspuns? Nu. Acum, vis-a-vis de informările sau dezinformările pe care văd că le ai și tu și probabil că au apărut în spațiu public de la interviul cu așa zisul reporter, pot să-ți fac nu știu despre ce e vorba niște mărturisiri. Ai deci dat un interviu? Nu, eu n-am dat. Eu sunt un om care mi-am cunoscut foarte bine atribuțiile, atât ca și director, cât și ca și cadru didactic. Am încredere în instituțiile statului, n-am ieșit deloc când am fost director pe presă, cu niciun fel de comunicat, dar nici nu mi s-a cerut acest lucru. Dar despre ce interviu e vorba? Iar dreptul colegilor de a ieși, l-am respectat. Adică a avut un așa zis interviu cu un așa zis reporter. A, da?
Nu sunt la curent. Deci pe presa scrisă. Am înțeles. Acum, scuză-mă că te întrerup și aș vrea să nu-ți pierzi ideea. Vis-a-vis de sistemul de comunicare la nivelul unei instituții, e un alt aspect de care poate că ar trebui să vorbim. La un moment dat, în inspectoratul școlar exista o procedură prin care, dacă într-un spațiu public erau mai mulți angajați ai inspectoratului, cel mai înalt în grad avea voie să vorbească pe procedură. Pe urmă s-a acutizat problema. În momentul în care unii am început să devenim vocali din diferite motive, da? Ni s-a interzis dreptul să mai facem declarații publice undeva. Așa și a apărut această emisiune, să știi, pentru că eu simțeam nevoia să mă exprim și atunci am spus, lumea trebuie să știe și țin la părerile mele ca profesionist. Așa am ajuns la concluzia că doresc să mă exprim în altă parte, că în inspectoratul școlar nu mai puteam. În momentul în care eu am preluat mandatul... Deci la grădiniță nu există chestia asta. Acum vreau să spun, în momentul în care eu am preluat mandatul în această vară, nu aveam nicio procedură de comunicare, nici internă, nici externă. Dar pot să spun ceea ce prevede legislația, da? Persoanele care intră, da, într-o instituție de învățământ, da, sunt cu acordul șefului, a directului, inclusiv presa sau televiziunea și așa mai departe. S-a făcut interviul în interiorul grădiniței fără acordul tău? Deci nu mi s-a cerut acest lucru, nu discutăm de acest aspect acum. Nu, doamnele au pichetat inspectoratul, iar interviul s-a luat în fața inspectoratului. Acum, eu am încercat în calitate de director toate formulele legale care mi-au stat la dispoziție. Să știi că am avut consilii profesorale, am avut consilii de administrație, consilii profesorale la care lumea s-a ridicat și a plecat, am avut consilii de administrație la care... Dar de ce? Ce a fost incomod pentru ei? Lasă-mă să mă duc cu ideea până la capăt și după aceea revenim. Da. Am avut consilii de administrație la care nici măcar nu s-a votat ordinea de zi, venind cu tema de casă foarte bine făcută. Unele dintre aceste doamne, nu m-a deranjat nici acest aspect, este libertatea fiecăruia să facă ce dorește, motiv pentru care am convocat o adunare generală. La acea adunare generală a participat și domnul jurist a inspectoratului școlar, au venit și de la sindicat, jurist, vicepreședinte și așa mai departe și inclusiv Direcția de Sănătate Publică. Ce trebuia să fac în această situație? Că eu vroiam să văd de fapt ce le nemulțumește pe aceste doamne, da? Și am zis într-un fel sau altul, trebuie să aflu și eu, deoarece eu sunt directorul. Ei, văzând că iau amploare lucrurile, am început și eu să fac niște cercetări. Făcând cercetările, mi-am dat seama de multe nereguli existente și am început să scriu. Cui să scrii în calitate de director decât forului superior? Și am avut... Nu te-ai gândit să ceri un control de audit? Am cerut de nenumărate ori. Și n-a venit? Ba da. Dar după foarte multe insistențe. Și chiar am aici, să știi... Pentru că auditorul inspectoratului s-a ocupat să auditeze inspectorii. Nu a fost foarte prompt, înțeleg, în a audita o grădiniță unde s-au sesizat niște probleme. Am cerut nu numai venirea auditului, am cerut și verificarea altor nereguli. Ei, și atunci se pare că am început să calc pe bătături pe unii sau pe alții. Iar finalul a fost demiterea mea. Acum, pentru că eu am un mic război pe care îl duc în felul meu propriu, că ai văzut că eu n-am apărut în spațiu public cu inspectoratul școlar, pentru că sunt anumite lucruri pe rol trimise către anumite instituții ale statului. Da, m-am gândit și la presă, dar presa fiind ultimul element la care aș fi apelat în această situație. Ei, tu ai încercat să mergi ierarhic. Absolut ierarhic și absolut și legal. Iar lucrurile pe care le-am sesizat ca director, le sesizasem și cu mult timp înainte, dar niciodată n-au venit să fie verificate și rezolvate. De fiecare dată au fost mușamalizate. Și atunci acest aspect ne-a dus în situația în care... Dă-mi exemplu de un aspect pe care tu l-ai reclamat, l-ai sesizat și a fost mușamalizat. De exemplu, de 3 ani de zile situația concediilor la această instituție este una neclară. În această vară am primit, de exemplu,
cel puțin 3 variante de câte zile aș avea de mers la serviciu sau câte zile aș avea de concediu. Motiv pentru care am zis să vină un auditor ca să verifice exact situația. Au fost foarte multe rechemări din concediu care s-au datorat unor lucruri nerealizate la timp de managerii anteriori, motiv pentru care ne-au rechemat din concediu pentru a soluționa situațiile de la acel moment. Niciodată n-a fost chemat auditorul ca să verifice dacă s-a întâmplat corect sau nu s-a întâmplat corect și una dintre probleme. Prin regulamentul de ordine interioară al grădiniței, aprobat prin Consiliul de Administrație, managerul, directorul nu și-a asumat dreptul de a vă rechema pentru probleme de etapă? În acest an școlar n-am avut niciun regulament în această instituție. Nu a fost valabil cel din anii trecuți. Conform ROFUIP-ului, în 45 de zile de la începerea anului școlar. Se actualizează, dar probabil că s-a trecut prin CEA, că rămâne valabil cel de anul trecut, nu? Cu regret, nu. Deci nu. Nu. Ați funcționat fără să se gândească. Ok, deci m-am așteptat, ca să mergem pe firul logic al poveștii, m-am așteptat la foarte mulți din inspectoratul școlar, că-ți povesteam de acel război, să aibă această atitudine împotriva Ramonei Tămâian. Dar din partea inspectorului școlar general nu m-am așteptat, pentru că ea a fost cea care m-a rugat. Deci nu m-am dus pe această funcție pentru că mi-am dorit eu. Umblă o vorbă că ați fi rude, e adevărat sau nu? Adică știi, eu spun ce aud. Da, am înțeles că multe vorbe ai adus în discuție astăzi. Chiar acum, când am fost în weekend acasă la ei mei, am zis să-mi spună și mie care este gradul de rudenie. Și am ajuns undeva la a șaptea liniuță. Acum tu știi foarte bine... Ceva este în comun acolo. Da, acum tu știi foarte bine origine. Până unde merg gradele de rudenie atunci când mergem, de exemplu, și la alegeri, că vin imediat alegerile, sau când mergem într-o comisie de evaluare. Da. Sau... Până la gradul 4 știu cum se calculează. Ok. Deci, undeva în arborele vostru genealogic este un punct de legătură, dar care depășește gradul 4. Da. Da. Okay. Acum, vis-a-vis de un exemplu, da? Ți-am dat exemplu cu concediile. Uite, aici am pe masă chiar un răspuns pe care l-a dat auditorul, pe care pot să ți-l prezint. Avem 7, deci pe o singură speță, da? Avem 7 legi, ordine de ministru, hotărâri de guvern încălcate de un singur director pe o singură speță. Scrie auditorul Herman acolo? Da. Bun. Și ce măsuri a recomandat sau nu face el recomandări acolo? Ba da. Este structurat astfel. Obiectul pe scurt al petiției, documentele care au stat la baza verificării, analiza s-a efectuat în prezența directorului și a contabilului, constatările rezultate, dacă s-a încălcat legislația, concluzii finale și propuneri privind modul de soluționare. Deci, ce propunere a făcut? Ce propunere sunt mai multe făcut? Acum. Uite, citesc chiar primul. Vorbim aspectele sesizate se confirmă. Așa. Da. Poate că ar fi pentru prima dată când ți se spune directorul că este se confirmă direct responsabil de aplicarea legislației în vigoare la nivelul unității de învățământ. I s-a dat o formă de mustrare directoarei pentru încălcarea legislației în vigoare? Acum, pentru că eu mi-am permis să-ți spun că directorii care mi-au urmat în funcție din 2017 încoace cu o singură excepție, au făcut mai multe ilegalități. Pot să-ți dau niște exemple, da? Păi unul dintre directori, da, a făcut o greșeală atât de mare încât, aflându-mă în biroul unui inspector școlar general adjunct al acestui inspectorat școlar, că nu dorea nimeni să-și asume acea poveste, deci s-a ajuns să se sune Ministerul Educației să vadă care este soluția. Ceea ce a spus Ministerul a fost următorul aspect. Nu au nici o vină cadrele didactice, singurul vinovat în această poveste este directorul, prin urmare, Ministerul a recomandat sancționarea directorului. Pot să spun cum a fost sancționat acel director din acea perioadă. Da, te rog. Cu calificativ foarte bine, iar în anul următor școlar a fost sancționat cu gradație de merit. Următorul director,
în urma anchetelor și dar ce ai sesizat atunci? Atunci ce ai sesizat încât l-au premiat așa frumos? 6 dosare de gradații de merit care nu au fost discutate într-un consiliu profesoral. Anul trecut conform prin consiliul de administrație? Nu, anul trecut, înainte. Următorul director, în urma altor nereguli, a fost sancționat cu încă un an de mandat. Ramona, sunt oameni care n-au promovat un concurs de director, au fost numiți. Crezi că necunoașterea legislației pentru că sau a fost necunoaștere de legislație, cum percepi tu? A fost necunoaștere de legislație sau pur și simplu o privire superficială a atribuțiilor de serviciu? Pentru că nu cred, sunt cadre didactice, sunt intelectuali, legislația e la îndemâna tuturor, directorii sunt degrevați, după câte știu eu, și atunci aveau tot timpul din lume să citească legea, mai ales că tu erai un angajat extrem de incomod, care nu că-i vânai, dar doreai respectarea cadrului legal. Și când știi că ai un astfel de angajat într-o instituție, ai grijă lucrurile să fie făcute bine, măcar pentru a nu te expune criticilor. Acum lucrurile sunt mai complexe și o să-ți explic de ce. Unii directori au fost cu concurs, iar alții au fost care nici măcar nu și-au promovat concursul. Acum întrebarea mea firească pe care ți-o pot adresa și ție. Un director care nici măcar nu promovează concursul poate să îndeplinească această funcție? Stai liniștită că am avut inspectori școlari care n-au promovat și au fost numiți în toamnă. Hai să facem o pauză apropo de la traseul discuției, să mergem... Da, e o vorbă care spune că peștele de la cap se împute. Apropo de concursuri, da? Da. Ramona Tămâian este acel om care, prin ceea ce am scris Ministerului Educației, am împiedicat să se finalizeze ultimul concurs de inspector școlar. Niciodată din Maramureș, niciodată inspectoratul școlar nu o să-și asume. Asta știu, anul trecut sau acum 2 ani? Acum, în 2017. Sunt deja 3 ani. Deci inspectoratul școlar niciodată nu o să-și asume să spun acest lucru, dar eu îmi asum pentru dar că... Dar știu că tu ai reclamat atunci niște, tot așa, ieșiri din termen, din calendar, cred. S-a oprit în momentul de următoarea etapă care însemna fraudarea examenului. După aceea a venit concursul de directori, unde, bineînțeles că iar am avut o contribuție, s-au modificat inclusiv procedurile de probă scrisă, în urma ceea ce eu mi-am asumat și am scris către Ministerul Educației. Bineînțeles că n-am mai putut interveni la partea de interviuri, unde au trebuit să câștige anumiți oameni și nu a fost asta nicio problemă pentru unii. Acum, revenind la povestea cu dacă nu cunosc legislația, da, este și acesta un factor. Nu cunosc legislația, dar după aceea există și intervenția inspectoratului școlar. Pentru că mi s-a spus chiar și săptămâna trecută, da? Dar n-a fost prima dată când mi s-a spus acest lucru. Nu ai să rezolvi nimic. Cine ți-a spus asta? De la inspectoratul școlar. Bun, motiv portarul pentru sau care, cine? O să spun imediat că mi-asum să-ți dau și nume. Motiv pentru care mi-am asumat într-una dintre sesizări să le trimit chiar atribuțiile inspectoratului școlar și le-am pus și pe Facebook. Și uite-te, poți să-ți citești și ție câteva. De nu sunt cunoscute atribuțiile inspectorilor școlari, da. Deci, din legea educației, îți spun, inspectoratele școlare județene controlează aplicarea legislației și monitorizează calitatea activităților, da, dintr-o instituție de învățământ. Controlează, monitorizează și evaluează calitatea managementului unităților și instituțiilor de învățământ. Deci, nu-și cunosc atribuțiile, există inspectori școlari care nu pot, nu vor, lucrează la comandă? Nu știu, eu am făcut parte din sistem, acum văd că mă întrebi tu pe mine, am făcut parte din sistem și să știi că acolo sunt oameni care și lucrează. Se lucrează în inspectoratul școlar, se lucrează într-un ritm infernal. Uneori e posibil să existe anumite scăpări și asta nu din necunoașterea legislației. Te asigur că cred și cel puțin pe cei cu care eu am lucrat, sunt oameni care cunosc legislația. Da,
dar pot să fie anumite scăpări, că nu suntem roboți, deci volumul de muncă este foarte mare. Nu o să-i scuz acum, dar se poate întâmpla Da, o să te întrerup acum și o să spun de ce. Când vii într-o inspecție școlară, într-o inspecție tematică și nu știi nici măcar structura unui raport de inspecție tematică și totuși ești inspector școlar, pe management, nu cred că ai nicio scuză. Doi, când vii într-o inspecție școlară cu inspecția gata scrisă de acasă și îl mai rogi și pe director să-ți dicteze raportul, cum se numește asta? Nu știu, cine a făcut asta, sincer? Un inspector care nu, din fericire, nu se mai află în inspectoratul școlar acum, pentru că în urma ceea ce am trimis la București, se pare că s-a ținut cont și unii care erau chiar foarte tare pe poziție în acea perioadă, mai află în acest moment în inspectoratul școlar. Dar tu ai dovezi pe ce vorbești? Dar bineînțeles că există în instituție. Raportul cu care a venit inspectoarea de acasă există în instituție, deci știi că și culmea este că nu e nici semnat de către toți cei care au participat la inspecție. Dar cum se face? Că eu mi-amintesc că voi ați avut acolo o inspecție generală și apropo de spiritul acesta revoluționar. Mi-amintesc că ai fost singura care n-ai primit inspectorul într-o asistență la clasă și lucrul ăsta nu lasă loc la a accepta sau că nu este o invitație. Corect. Deci inspectorul școlar are dreptul să intre în asistență. Niciodată. Deci, nu am refuzat și nu voi refuza o inspecție școlară corectă, care respectă regulamentul de inspecție școlară. Dar ce nu respecta inspecția respectivă? Foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri, lucruri pe care le-am sesizat atât inspectorului școlar general, cât și ministerului în acea perioadă. Să înțeleg că de asta ți s-a permis să nu fie asistată? Că și-au făcut un fel de mea culpa cei care trebuiau să intre în asistență? Deci, vreau să ne înțelegem foarte bine, eu nu am treabă în lumea aceasta cu niciun fel de om sau cu niciun fel de persoană și nu sunt o tipă recalcitrantă sau revoluționară. În momentul în care discutăm de respectarea unei legislații, atunci am o problemă cu inspectorul X sau Y care vine și face o inspecție școlară. Dacă avem un regulament de inspecție școlară, acela trebuie respectat. În momentul în care vii și faci doar ce dorești sau ce gândești sau cu anumite scopuri, atunci un pic lucrurile se schimbă. Și bineînțeles că am refuzat acea inspecție pentru că și s-a dovedit că am avut dreptate. Pentru că știu, e vorba de probabil inspectoare pe nivel preșcolar, pentru că știu că tu ai fost percepută ca o profesionistă de inspectorii de nivel preșcolar, acum pe care știu eu, de pe la Marcela Pop încoace, pentru că ai fost întotdeauna în Consiliul Consultativ, ai fost cotată ca metodistă, ai participat la concursuri. Responsabil de centrul metodic, de cer pedagogic și așa mai departe. Am fost inclusiv în foarte multe comisii județene de titularizare sau degradație și așa mai departe. În momentul în care m-am retras din funcția de director, nu am vrut să fiu părtaș și la niciun fel de ilegalități. Nu am mai dorit acest lucru, nu am dorit. Ai considerat că aceste atribuții pe care tu le-ai avut la nivel de județ te-au expus la a face ilegalități la momentele respective? Deci în momentul în care... Ți s-a cerut vreodată un astfel de lucru? În momentul în care am simțit aceste lucruri, nu am dorit să mai fiu director. Pentru că n-am dorit să lucrez decât legal. Nu s-a impus de cineva o ilegalitate? Sau dacă da, poți să spui. Am să-ți spun. În momentul în care am simțit că lucrurile pot să meargă și pe o altă direcție decât cea a legalității, am refuzat să fiu implicată în lucruri de acest gen. Cum ar fi? Dacă, acum tu ce părere ai? Dacă eu aș fi implicată în tot felul de nereguli, crezi că aș mai putea să scriu ceea ce scriu? Sau crezi că dacă anumite zvonuri care circulă ar fi adevărate, eu astăzi aș mai putea fi la tine în emisiune? Sau aș putea vorbi atât de deschis? Deci cred că te-am răspuns la întrebare. Nu. Ca să vorbești și să-ți asumi o libertate de exprimare, trebuie să fii curat. Clar. Da, și niciodată, când am apărut într-un spațiu public, nu am apărut pe baza unor bârfe sau unor povești. Întotdeauna am vorbit documentat. Pe lege. Pe lege și pe documente.
niciodată nu o să mă vezi expunându-mă pe baza unor bârfe sau pe baza unor povești. Dar vreau să te întreb, în postările tale, care sunt lungi, sunt foarte argumentate pe cadrul legal, tu vorbești la persoana întâi plural, reprezinți un grup de cadre? Că asta mi-a stârnit atenția într-un fel, adică m-a provocat și am zis, Ramona nu vorbește în numele ei, Ramona vorbește, ne-am dori, vom face, am vrea. Câteodată te regăsești în acele postări? Ești de acord cu ceea ce spun când spun ne-am dori? Dacă mă întreb sincer, eu sunt genul de persoană care nu are răbdare, n-am răbdare să stau să citesc o postare foarte lungă, n-am răbdare, pur și simplu, o citesc așa pe diagonală, văd subiectul, dacă ceva mă interesează, aprofundez, da? Personal, eu n-am dorințe personale, acum dacă mă întrebi, deci... Dar crezi că sunt dascăl care se regăsesc acolo? Cu siguranță te-ai erijat într-un lider al celor care ar putea să fie, să se considere victimizați de sistem într-un fel? Faptul că nu toată lumea se expune nu înseamnă că nu sunt foarte mulți care sunt de acord cu mine. Și acum, vis-a-vis de faptul că îmi spui că am anumite postări lungi, dăm voie să spun că am foarte mulți prieteni și mă bucur. Sunt convinsă. Și mă bucur că am foarte mulți prieteni și am foarte mulți prieteni și cu ghilimele. Care... Și de asta sunt convinsă. Și mulți dintre ei sunt chiar și prieteni de etnie și mă bucur că am. Mă bucur că am astfel de prieteni și o să-ți explic de ce mă bucur. Pentru că acești prieteni nu termin de postat ceva până îmi citesc ca popa în biserică, cuvânt cu cuvânt, tot ceea ce scriu. Poate vor găsi ceva să latre împotriva lui Tămâian. Și nu mă deranjează acest lucru. Pentru că tot trecem de la un subiect la altul și m-a întrebat dacă aceste nereguli sunt datorate nerespectării legislației sau și altor factori. Deci, unul este nerespectarea legislației. Dar în ce condiții, când un invitat din Consiliul de Administrație îți spune încalci acest regulament sau acest articol legislativ și totuși te încăpățânezi să mergi cu lucrurile mai departe, după care același membru sesizează forul superior și nimic nu se întâmplă, după care sesizezi mai sus, ajungând până la minister și spune avem protecție de la minister, te bați cu morile de vânt, și a fost chiar domnul Coroiu care mi-a spus săptămâna trecută face-to-face în inspectorat și nimeni nu o să intervină din inspectorat în această poveste, motiv pentru care am pus atribuțiile inspectoratului atât pe Facebook ca să le vadă. Wow, Mircea e un profesionist, să știi. Dacă ți-a spus chestia asta, că nu m-a știu întrebat de ce, cine? Da, nu știu de ce a făcut-o. Poate ca să intre în grațiile doamnei Hendea, care zilele acestea urmează să-și facă noua, adică trebuia deja, a expirat termenul, trebuia să-și facă noua configurație nominală a organigramei. Acum, dacă îmi permiți să-ți spun... Poate a considerat că trebuie să-și apere șefa. Da. Am înțeles ce vrei să-mi spui, dar eu vreau să spun altceva și nu sunt bârfe, sunt realități din inspectoratul școlar. Când ai o anumită organigramă, da, care trebuie să fie din 1 septembrie și vin 8 inspectori în fața unui general, deci, repet, nu sunt bârfe și îți spun ori plecăm toți, ori vorbim, atunci eu cred că putem discuta. S-a întâmplat asta în inspectoratul școlar? Eu nu cred. Nu cred. Eu spun realități, eu nu spun povești. Nu cred. Atunci eu te întreb, cine conduce inspectoratul școlar, generalul sau altcineva? Ca să ajungem să facem legătura cu respectarea legislației sau că te bazezi și pe altceva? Nu, și cu siguranță. Să știi că eu cred că general îl conduce. Dacă mă întrebi personal, chiar cred că îl conduce. Pentru, dacă te referi la partea politică, oamenii politici nu se pricep la educație. Da, ei pot pe linie politică să impună anumite persoane în organigrama inspectoratului, dar ce ține de politica ISJ-ului și de... Eu chiar cred că doamna Hendea îl conduce, să știi. Și îți spun de ce. Pentru că după ce a intrat în inspectoratul școlar, eu încă eram acolo. Ea stătea până serile târziu. Femeia părea interesată să aprofundeze baza legală. I-a fost greu, nu i-a fost ușor. Dar am văzut-o că studia foarte mult. Mergea la ore foarte târzi acasă. Nu o apăr, că n-am niciun interes să o apăr, dar asta e părerea mea. Deci eu cred că ea conduce... Ok, bun.
plus minus consultări colaterale instituției. Bun. Vreau să clarificăm un aspect. Eu nu am nimic cu această doamnă Hendea, da? Din punctul meu de vedere, ca și profesor, primește nota 10. Dar ca inspector școlar general, din punctul meu de vedere, are nota 1. Nu are ce căuta în această funcție, pentru că nu este pregătită pentru această funcție. Iar, în legătură cu cazul Casimir, îți spun un singur lucru. Și am insistat și înainte, da? Deci m-am așteptat la foarte mulți de acolo să ia atitudine împotriva lui Tămâian, dar nu m-am așteptat inspectorului școlar general. Nu inspectorul a fost cel care a manageriat această situație. Această situație de la Casimir a fost manageriată de Camelia Bogdan, inspectorul școlar general adjunct and company. Și atunci întrebarea mea este, cine conduce inspectoratul școlar? Îți voi explica. Unul din adjuncți, adică eu îți spun lucrurile din interior, fără să doresc să apăr pe nimeni, nu poate să meargă niciodată un adjunct să gestioneze o situație dacă în mapa persoanei respective generalul nu face delegație de competențe. Deci n-a luat-o de capul ei. Cu siguranță a fost trimisă să gestioneze situația asta. Nu despre asta discutăm. Atunci? Despre managerierea situației de acolo. Nu a fost trimis, a fost trimis un alt inspector să monitorizeze tot general adjunct situația împreună cu juristul. Așa. Care... Bun, dar n-ați încercat să vă puneți la masa dialogului și să spuneți, păi, aici lucrurile nu funcționează. Adică de ani de zile grădinița asta e așa... Păi trebuie să înțelegi că în momentul în care eu am început să văd niște lucruri și să scriu niște adrese oficiale, s-au simțit cu musca pe căciulă. Și după aceea a venit lovitura pe la spate. Uh-huh. Deci am deranjat. Pentru că, ajungând la N subiecte, s-a ajuns la concluzia că s-a ajuns în această situație și datorită nerespectării atribuțiilor de către cei care trebuia să-și facă datoria de ani de zile. Bun, dar, ori tergiversarea lucrurilor, mușamalizarea lor, da? Ilegalitățile care s-au făcut cu acordul unora de acolo și mi-asum ceea ce îți spun, pentru că în momentul în care eu am început să scriu anumite lucruri și am ajuns, de exemplu, la protejata doamnei Lopșanski, da? Edith Lopșanski, da? În acel moment s-a încercat acea regie cu așa zisul reporter și a apărut acel articol. Articol de presă. Totul a fost pentru a proteja și a mușamaliza anumite ilegalități care s-au întâmplat acolo. Deci am deranjat prin ceea ce am aflat și am trimis spre verificare documentat. Da, nu știu dacă n-au fost și niște repercursiuni, cel puțin sub formă de discuții asupra inspectoarei Lapșanski, pentru că... Da. Ceea ce trebuie să înțelegi este că discutăm de o mafie amestecată în anumite lucruri. Tu știi foarte bine că lupta asta pe care eu o port cu unii din inspectoratul școlar este încă de pe vremea Anei Moldovan. Deci discutăm... Nu ne spune mafie, nu, e generos, e prea generos termenul. Nu i-aș spune mafie, i-aș spune niște cutume la nivel instituțional care, da, nu știu, se perpetuează de pe an pe an, știi? Pe mine nu mă deranjează... Mafia e altceva, sunt interese ascunse, sunt beneficii, sunt, adică oamenii calcă peste cadavre, da, nu e chiar așa, știi? În momentul în care tu scrii despre castraveți și răspunsul este despre cartofi, despre ce discutăm aici? Deci eu n-am avut niciun fel de problemă să îi spun și doamnei fost inspector școlar general Ana Moldovan și echipei pe care te-a ajuns să o regreți, pe care a avut-o anumite ilegalități pe care le-a făcut și m-am luptat cu multe și în ciuda faptului că de multe ori am pierdut, au fost și momente în care am câștigat. Pentru că sunt foarte mulți inspectori care au plecat din inspectoratul școlar datorită dosarelor pe care eu le-am trimis la minister. Deci este o realitate și se pot verifica aceste lucruri. Și eu am plecat din inspectoratul școlar, dar nu în baza dosarelor tale. Nu. La mine s-a confirmat proverbul toată pasărea pe limba ei piere, înțelegi? Adică, na.
Să știi că Ana Moldovan te respecta ca profesionist și eu am auzit-o de multe ori în contextul discuțiilor cu noi, cu angajații inspectoratului școlar. Măi, trebuie făcute lucrurile cu mare atenție, pentru că, uite, e Ramona care ne urmărește, care sesizează tot ce nu e în regulă. Și tot timpul cerea mare atenție, numai că îți repet, deci acolo volumul de lucru este foarte mare. Acum, anumite greșeli care s-au făcut așa puțin la limita bunului simț, aș spune, poate că într-adevăr puteau fi evitate. Că te-ai legat de cuvântul mafie, o parte din această mafie roșie mai există încă în inspectoratul școlar, dar nu pentru mult timp, pentru că deja suflă vântul schimbării. Dar nu, Ramona, și... în fiecare partid am văzut că tu îi cataloghezi între roșii, galben, portocalii, de toate culorile. Hai, așa este în inspectoratul școlar, să știi. Doar că ce nu știi tu este că Ana Moldovan nu a dat, când a venit în inspectoratul școlar, ea n-a dat afară în timpul anului școlar inspectori care erau de altă culoare politică. Aici este diferența. Eu personal, dacă mă întreb, eu am avut o discuție cu doamna Hendea și am spus, vi se cere de la partid să ne eliberați, pentru că discuțiile în spațiu public și bârfele orașului, oriunde mă duceam în școală, de exemplu, mi se spunea, știi că o să fii pusă pe liber, știi că... Și atunci mi s-a părut de bun simț să stau de vorbă cu doamna și să-i spun, ok, dacă vi se cere de la partid o poveste din aceasta, spuneți-mi, pentru că nu e o problemă, înțeleg cum funcționează lucrurile, îmi dau demisia, dar dacă nu, vreau să știu. Bine, nu am aflat nici până în momentul de față de ce am fost dat afară. Am înțeles că mi-a expirat contractul înainte de vreme, fără nicio justificare. Dar astea sunt povești pe care eu deja le-am îngropat. Deci îți spuneam că e o diferență între cele două forme de a conduce inspectoratul școlar. Cu siguranță este o diferență și, apropo de culori, să știi că, în ciuda faptului că am o anumită afinitate cu culoarea roșie... Dar am văzut la partid la un moment dat. Dar urmă... niciodată nu am să susțin decât oamenii competenți și nu o să mă vezi asociată niciodată cu cei care fac ilegalități. Bine, dar în fiecare partid sunt oameni competenți, oameni care se infiltrează și sunt mai puțin competenți. Acum rămâne de văzut fiecare partid care cum iese la defilare, cu cine? Pentru respectarea legislației nu mă interesează culoarea roșie, galbenă sau verde. Corect. Dacă trebuie să mă bat cu roșii, mă bat cu roșii. Dacă trebuie să mă bat cu galbeni, mă bat cu galbeni. Dacă trebuie să mă bat cu verzi, mă bat cu verzi. Singura politică care mă interesează pe mine la ora actuală este politica educației, atât. Și consider că nu trebuie să aibă nicio culoare. Iar pentru funcțiile sau în funcțiile de conducere ar trebui să fie promovați profesioniștii. Și vei depune dosarul pentru funcția de inspector școlar pe nivel primar? Primar? Preșcolar, pardon. Când? Păi, acum e perioada. Ziceam că fix conform... ce a expirat, dar... Conform calendarului e expirat. E expirat. Bine, termenul. Probabil că se vor face derogări de la minister pentru... N-am văzut nicio notificare în acest sens. N-ai fi curioasă, de exemplu, să impui respectarea cadrului legal în județ prin a-ți oferi competențele pe care tu le ai și să faci lucrurile bine, pe lege? Dacă spui că există persoane care niciodată, n-au fost foarte atente. Niciodată nu m-am dat înapoi în a da o mână de ajutor atunci când mi s-a cerut și mai ales când cerința a fost respectarea întru totul a cadrului legal. Doi, mi-am depus dosarul și am vrut să particip la concurs, inclusiv pentru postul de inspector pentru educație timpurie și nu numai. Trei, mi-am depus dosarul de nenumărate ori și pentru a fi detașat în interesul învățământului pentru o funcție în inspectoratul școlar. Și aceasta am făcut-o tocmai pentru că am dorit să-mi demonstrez capacitățile pe care le am manageriale. Dar acolo, la nivel de grădiniță, n-ai încercat, de exemplu, când a fost numit un director, n-ai încercat să spui, uite măi, eu de ani de zile sunt considerată o profesionistă apreciată de inspectoratul școlar prin poziția mea în anumite comisii, în anumite foruri decizionale. Așa. N-ai încercat să spui,
hai să facem lucrurile bine aici, hai să ne consultăm, hai să facem, ok, dacă ai nevoie de sfatul meu, de sprijinul meu, de suportul meu, având în vedere faptul că tu nu mai doreai funcția de director. Tocmai că mi-am oferit ajutorul nu numai managerial, și colegele ori de câte ori au venit și mi-au cerut un sfat întotdeauna, dar cu cea mai mare plăcere. Dar mă sună director nu numai din Maramureș, și din alte județe să se consulte pe o anumită problematică. Și acum tot sărim de la un subiect la altul. Da, când a fost numită și actuala directoare, da, a grădiniței, le-am spus în plen. Un om, da, un cadru didactic căruia i s-a diminuat calificativul în acest an școlar la o inspecție școlară generală, poate să îndeplinească funcția de director a unei instituții de învățământ. 2. Un cadru didactic, că a fost juristul acolo. Cadru didactic, îți spun toate întrebările, care în data de 5 iunie, stare de urgență, duce copiii de la grădiniță acasă și face party în ideea în care nu puteam să ieșim decât cu declarație din casă, poate să îndeplinească funcția de director. Că i-a dus din Baia Mare în Cavnic, că nu e Cavnic. Nu din Baia Mare în Cavnic, i-a dus la ea acasă să facă party, din Cavnic în Cavnic. A, din Cavnic în Cavnic, înainte să fie numită. Un cadru didactic care are reclamații de la părinți la Inspectoratul Școlar Județean poate să aibă, să îndeplinească funcția de director? Ce ți-a răspuns juristul la întrebările astea? Că era acolo. Mi-a răspuns Inspectorul Școlar General Adjunct. Așa. Care a fost prezent. A spus că nu... Cine a fost? Păi dintre generalii adjunți? Unul singur este bărbat. Domnul Cucuiat. Păi nu, mai e și Muntean. A, da, da, e dreptate. Da. Păi mi-a explicat că povestea cu inspecția școlară o să vadă dacă calificativul unei inspecții școlare generale diminuat influențează calificativul pe acest an școlar. Deci urma să se documenteze. Okay. Vis-a-vis de ceea ce ți-am spus și de legalitate, ți se pare normal ca în timpul unei ședințe publice de mobilitate să mă sune cadre didactice din județ, din curtea unui liceu, pe mine să mă întrebe dacă inspectorul de mobilitate respectă cadrul legal și să nu spune inspectorul școlar general, de exemplu? De ce să mă sune pe mine? Adică în momentul în care eu, cadru didactic... Pentru că lumea te percepe ca fiind o persoană ce ai la degetul mic legislația. Și da, bineînțeles că i-am spus, nu se poate așa ceva, pentru că o notă obținută la un concurs național de titularizare îți dă dreptul să te titularizezi în acel an, mai ales dacă este pentru primele note, cu articol și cu ordin de ministru. Moment în care inspectorul și-a asumat să spun următorul lucru. Oh, tocmai am primit o notificare de la minister. Adică dacă ce inspector? Vorbim că la resursa doamna Abraham. Din moment ce ne permitem. Dar probabil că au primit o notificare. Natalia, din moment ce ne permitem să băgăm la înaintare și ministerul în astfel de situații, atunci eu te întreb despre ce este vorba aici. Prima întrebare. A doua. Aceste notificări nu sunt nu era sunt vorba adrese... de nicio notificare. Era vorba de un articol dintr-un ordin de ministru care nu s-a respectat. Înțeleg. Doi. Același inspector, în momentul în care s-a făcut proiectul de încadrare, a diminuat normele profesorilor de la clasele a 8-a și a 12-a datorită numărului de săptămâni mai puține pe calendar școlar, știi? Știu povestea aceea. Bineînțeles că o știi. A venit apoi notificarea de la minister. Nu s-a revenit în Maramureș, spunându-li se o reglăm la toamnă. Deci aici discutăm de ilegalități în serie, cu acordul cui? Bun, lucrurile au fost sesizate la Ministerul Educației. Dacă nu s-a impus revenirea asupra lor în teritoriu, înseamnă că nu poți să mergi cei care au hotărât publică. Probabil că au avut niște asumări pe bază de articole de lege, mă gândesc. Ok, dar nu poți să mergi într-o ședință publică și să dezinformezi oamenii și după aceea să te întrebe de pe gard alții de la alte discipline și cu mine, doamna inspector, cum rămâne? Adică sunt niște lucruri care s-au întâmplat într-un spațiu public văzut de mai mulți.
Da. Din păcate, Ramona, timpul alocat emisiunii noastre s-a scurs bine de tot peste, așa că n-aș dori să fim nevoiți la montaj să tăiem nimic. Va trebui să ne oprim cu discuția. Cu siguranță, dacă consider că mai ai ceva de spus, eu am să te invit și în alte emisiuni, la fel cum relansez invitația celor care consideră că trebuie să-și exercite dreptul la replică într-una sau mai multe din afirmațiile care s-au făcut aici. Îi aștept să mă sune, îi aștept să mă contacteze, le ofer spațiu de emisie. Îți mulțumesc pentru prezența în emisiune, Ramona. Da, sunt multe întrebări care mi le-ai pus, care stârnesc atenția, curiozitatea și cu siguranță ar trebui cu toții să fim la locul de muncă. Eu știu, antrenați doar de profesionalism și atunci când într-adevăr îți asumi o funcție publică, cu siguranță cadrul legal trebuie să-ți fie singura pârghie cu care tu să defilezi în societate. Și eu consider că legea ne protejează pe toți și atunci legea trebuie să fie respectată. Dacă ar fi să discutăm despre inspectoratul școlar, probabil că nu ne-ar ajunge o emisiune. Nu asta e scopul, să denigrăm o instituție. De aceea mi-am dorit ca doamna Hendea să fie prezentă și anumite afirmații să poată să le justifice, să le demonteze eventual. Faptul că nu este prezentă demonstrează 100% că este vinovată. Și sper că nu vei cenzura această emisiune. Eu nu voi cenzura nimic, dar trebuie să ne oprim, că altfel nu mai putem difuza. Înțelegi că depășim spațiul de emisie. Dragi telespectatori, nu uitați că educația este șansa noastră spre viitor. Noi ne revedem săptămâna viitoare la aceeași oră, miercuri, la ora 19. Sunt Natalia Forvald. Până atunci vă doresc o săptămână minunată.